numesc Farkas Adrian, sunt reprezentantul firmei Termocasa din Oradea, firmă Termocasa care se ocupă cu producția de pompe de căldură și panouri solare. Alături de mine se află clientul nostru, domnul Daniel Minicuță. Vă mulțumim pentru amabilitatea dumneavoastră ce ne-ați primit în casa dumneavoastră, în locația unde ați instalat produsele noastre. Și de asemenea se află domnul Iliescu, care este unul dintre colaboratorii noștri, care s-a ocupat îndeaproape de realizarea acestui proiect. Domnule Daniel, aș avea o rugăminte. Spuneți-mi, vă rog, cum ați aflat de firma Termocasa? Păi, eram într-o oarecare dilemă. Am două case și una la oraș, la București, și una la munte. Și îmi place ideea de a optimiza și de a avea confort. Și trebuia să iau o decizie, să-mi ușurez cumva existența și faptul că toate se scumpesc în ceea ce privește energia, și am căutat în primul rând să instalez un sistem de fotovoltaice și pasul imediat următor să optimizez partea de încălzire a caselor. Și m-am informat destul de mult pe internet de multe mărci, cumva am și sunat la mai multe firme ca să, în afară de documentația de pe internet, să înțeleg care sunt avantajele și dezavantajele unei soluții versus alteia, în funcție și de buget. Nu am avut o limitare de buget, am vrut doar să iau o decizie care să fie cât mai eficientă din punct de vedere, nu știu, fiabilitate, costuri și eficiență. Am auzit de Termocasa, am analizat un pic și eficiența sistemului, partea de mentenanță, întreținere, fiabilitate, și am înțeles că sunt ok, rămâne și de văzut, dar asta cel puțin am înțeles din ce m-am documentat pe internet. Și din punct de vedere costuri, clar era un avantaj destul de mare cu celelalte sisteme și îmi place ideea de a încuraja și producătorii români. Deci dacă găsesc un produs made din România care e competitiv în raport cu soluțiile care sunt importate din afară, prefer să... Dar nu ăsta a fost. E o idee care îmi place, dar principalul motiv a fost raportul calitate-preț. Deci, pe internet. Deci, cred că e zona unde, nu știu, tineretul și cam toată lumea, deci nu doar tineretul, și tatăl meu s-a documentat foarte mult, el stând la casa de la munte mai mult. Și în final, documentându-ne amândoi, am ajuns la decizia că ar fi cam cea mai înțeleaptă de soluție. Din câte am înțeles, dumneavoastră ați achiziționat două sisteme de la noi. Da. Una pentru dumneavoastră, una pentru tata dumneavoastră. Da. Așa. Casa în care ne aflăm este o casă în București, am uitat să precizez chestia asta. Îmi spuneți, mai frumos, suprafața casei. Păi, are cam, dacă nu punem demisol, are cam 240 de metri pătrați. Cu demisol cu tot? Cu demisol undeva la 300 și un pic. 300 și un pic. De-aia zic că și demisolul, din câte văd, cred că își menține o temperatură cât de constantă. Mai ușor, da, la demisol. Da. Așa, deci în jur de 200 și 300 de metri. Și izolația e câți centimetri? Așa am luat casa, are 10 cm, izolație standard, cum e casă făcută acum 15 ani. Și încălzirea în pardosea, calorifere? Calorifere. Vreau să, în schimb, să renovez și o să trec la încălzire în pardoseală. Am înțeles că e mult mai eficient. Da, și e și mai confortabil, exact. Da, am mai patentat o soluție de încălzire în pardoseală și, într-adevăr, e mult mai eficientă și mai comodă. Aș vrea să vă întreb și legat de consum. Nu știu cât de mult ați încercat să faceți o analiză a consumului raportat la ceea ce ați folosit înainte, de câte am înțeles ați avut încălzire pe gaz. Aici gaz la multe lemne, da. Nu știu, ce calcule ați făcut, dacă ați ajuns să faceți niște calcule sau... Am făcut niște calcule, cumva ajung cam la aceleași costuri sau poate, să zic, pe acolo, nu știu dacă exact mai puțin sau mai mult, dar ca la gaz, vechiul preț de gaz, că eu... Deci înainte de scump. Da, știam cam cât plătesc pe an. Mi-am făcut o medie cam cât ar veni pe lună și am calculat, nu știu, un consum de undeva 40-50 de kW, ce am văzut că cât am folosit centrala. În ultima perioadă și, ok, calculând că vara nu o să consum și iarna
ok, consum mai mult, ar trebui să fiu la vechiul preț pe gaze, cam pe acolo, pe undeva. Probabil acum, fiind gazul mai scump, s-ar putea să fie chiar mai avantajos, dar... Punând în calcul existența fotovoltaică. Exact, eu practic îmi produc energia, de ce e gratis. Da. Păi asta e o tendință la nivel mondial acum, să devină independent, să devină independente toate locuințele, chiar și transportul. Da, eu mi-am făcut un calcul investiție fotovoltaice plus centrală de încălzire pe pompe de căldură aer-apă și am calculat că mi-o amortizez cam în jur de 5 ani. Deci în 5 ani amortizez investiția totală. Da. Și pompa de căldură este una aer-apă de câți kW aveți noastră? De 18 kW. Dar cred că e mai mult decât suficient. Deci vă este suficient. Da. Am înțeles. Domnul Iliescu, spuneți-ne câteva cuvinte despre produse. Ce părere aveți despre produsele Termocasa? Cum le-ați primit? Cum vi se par ca și montaj, ca și întreținere, ca și... Pot spune că eu mă descurc foarte bine, am uitat să precizăm totuși un lucru, temperatura în casă pe care o cere clientul. E mai mare un pic. Deci lumea lui cere o temperatură de 25 de grade, nu? Da, pe acolo în jur de... Și în perioadele un pic mai călduroase, de fapt pe toată perioada pe care a funcționat pompa nu a fost chiar așa frig, să spunem, dar ați mers doar în 12 kW termici, da, nu? Exact, de-aia zic nu că... am mers în 18 kW. Acum să vedem pe perioada de iarnă mai frig, probabil că o să pornească și al treilea ventilator sau dumnealui are opțiunea să pornească al treilea ventilator pentru că acolo avem un termostat de comandă și fiecare în funcție de temperaturile care le vrea, în funcție de temperatura de afară, poate să-și regleze consumul electric pornind sau nepornind un ventilator în plus. Al treilea sau al doilea în funcție de ce... Asta a fost unul din nu știu, features-urile soluției care ne-a împins către soluția asta, că practic poți să te joci relativ flexibil cu puterea pompei ca să-ți optimizezi consumul în funcție dacă ești mai spre primăvară, mai spre toamnă sau iarnă când e foarte frig. Nu prea am văzut la celelalte soluții, nu știu, poate există, dar nu aici. Nu mai există, pe piață așa ceva nu mai există. Da, ok. Adică noi am încercat să... Știți că pompele de căldură se testează în funcție de niște standarde europene. Iar laboratoarele europene care testează pompe de căldură ne-au spus că nu există standarde de testare pentru tipul ăsta adică o unitate interioară și mai multe exterioare. Așa că ei ne-au spus, domnule, mai întâi apare inovația, adică ce am făcut noi, după ce apare inovația apar normele. Așa că trebuie să așteptăm să apară normele de aplicare a acestei inovații pe care noi am făcut și mai departe să putem să le testăm pentru acreditare și așa mai departe. Da. Ideea e că e foarte util, mai ales la munte am o casă mai mare, unde acolo chiar nu are sens să le ții pe toate și în funcție de câți musafiri am, câte la sută din casă e ocupată, pot să jonglez un pic cu câte unități sunt pornite ca să întrețină temperatura constantă. Cum vi se pare montajul la pompele noastre de căldură? Cât de complicat vi se pare, domnul Iliescu? Pentru mine vă pot spune că montajul nu este complicat, cel puțin pentru mine, fiind un profesionist, eu lucrez de mulți ani în termoficare, am peste 25 de ani de când lucrez cu tot felul de centrale, cu sode, cu centrale pe lemne, cu șeminee și adaptarea a fost simplă. Un pic mai complicat a fost pe partea de freon, pentru că nelucrând cu freonul a trebuit să mă adaptez, m-am adaptat foarte repede pentru că studiind mult în domeniul termic, atunci adaptarea este simplă. Contează foarte mult și voința instalatorului să mulțumească clientul. Trebuie să plecăm pe baza că lucrarea trebuie să mulțumească clientul, dar și instalatorul. Dar trebuie să punem mare bază pe mulțumirea clientului și pe urmă să ținem colaborarea cu clientul. Exact. Domnul Anier, spuneți-mi, vă rog, dacă ar fi să construiți o casă nouă, credeți că ați alege aceeași soluție, pompă de căldură, sau ați încercat să alegeți, gaz, peleți sau altceva? Clar, de la început aș alege sistemul ăsta, fotovoltaice plus pompă căldură și singurul lucru care l-aș schimba versus ce am acum, să am încălzirea în pardoseală, care deocamdată nu am, dar o să o fie.
Și e foarte important și zona de partea de automatizare, nu știu, dar dacă ai o casă mai măricică așa, de exemplu la casa de la munte, cumva am făcut sisteme separate pentru diferite zone ale casei, fiecare automatizată cu senzori de temperatură, astfel încât să putem întreține temperatură constantă în funcție de ce părți ale casei sunt ocupate și ce preferințe există, că poți să ai, nu știu, părinții care preferă o temperatură, copiii altă temperatură și poți să cumva să menții temperatura constantă. Ok, acest lucru aveam și la gaze, dar spre deosebire de soluția pe centrală pe lemne e un mare avantaj. În afară de faptul că s-au scumpit lemnele foarte mult și nu e safe, să poți să automatizezi pe diferite zone e un avantaj foarte mare și practic nu faci nimic, doar te joci din aplicație pe telefon și de oriunde pornești, oprești căldura, reglezi temperatura la ce Acum ideea e că noi ce producem pompele de căldură sunt niște produse care pot fi adaptate la orice tip de comandă și avem montate pe case inteligente sau pe comandă de termostat simplu sau, mă rog, deci se pot monta pe orice tip de sistem. Sistemele de comandă și control încercăm să le externalizăm pentru că, știți cum e, suntem profesioniști în ceea ce facem. Să fim profesioniști în toate domeniile e mai complicat și nu cred că e corect. Da, cred că fiecare domeniu avansează. Ideea e că e bine să te focusezi pe o are și să optimizezi, nu știu, să duci soluția la un nivel cât mai înalt. Și evident și pe partea de automatizări, soluții, aplicații pentru telefon și astea sunt producători, dar ideea e că din ce am observat, domnul a reușit să integreze relativ ușor pompa de căldură cu ce sistem de automatizare am preferat. Și la munte, bineînțeles. Amândouă, da. Deci, practic, oriunde sunt, intru pe telefon, chiar dacă nu sunt acasă, îl opresc și dacă știu că urmează să vin, dau drumul și adică pompele lucrează bine, nu pot să mă plâng. Da. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru încrederea avută în produsele noastre, vreau să vă mulțumesc pentru achiziția făcută și vreau să vă doresc să vă bucurați cât mai mult de achiziția făcută și să nu aveți niciun fel de problemă pe viitor. Multă sănătate vă doresc! Mersi mult! Și eu! Asemenea și în Aici a fost leagănul primelor civilizații. Aici s-a ars ceramica de calitate a culturii cucuteni. Aici a apărut scrierea pe tăblițele cerate de la Tărtăria, realizările primilor oameni din spațiul carpato-danubiano-pontic și, ulterior, marile invenții românești au schimbat lumea pentru totdeauna. Cum am fi scris dacă nu apărea stiloul lui Petrache Poenaru, inginerul care a creat steagul României moderne? Cum am fi zburat dacă Traian Vuia nu inventa primul avion sau Henri Coandă pe cel cu reacție? Inginerii români au construit edificii cu care ne mândrim la nivel mondial. Casa Poporului, cea mai mare clădire civilă, și Catedrala Mântuirii Neamului, cel mai mare lăcaș de cult din lume. Invențiile românești sunt rodul inteligenței unor vizionari care au marcat prin munca lor necontenită știința și civilizația universală. Și azi, România continuă să furnizeze invenții medaliate cu aur la Geneva, cel mai prestigios salon de invenții din lume. Pompele de căldură de la Termocasa, inventate și realizate de inginerul Adrian Farcaș, sunt cel mai performant sistem de încălzire pentru diverse spații, de la locuințe la clădiri de birouri, de la depozite la supermarketuri. Iar panourile solare cu absorpție directă, cu oglinda izolată CPC, inventate în România, au 25 de ani garanție. Recomandăm cu încredere produsele Termocasa, inginerie românească la nivel înalt, apreciată cu premii și medalii la saloanele de profil din Geneva, Cluj-Napoca, Timișoara și București, recompensată cu distinții de Guvernul României. Ați făcut cinste României prin succesul obținut la Salonul Internațional de Invenții de la Geneva. Acum știi de ce trebuie să alegi produsele Termocasa.